Ne uitam zilele trecute la niște poze de la nuntă, nunta noastră, cea de toate zilele, pe care am făcut-o în 2019 și am zis să vă prezentăm și vouă puțin. Păi nu, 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 povestește în primul rând cât nu ne-am chinuit. Nu povestesc nimic. Cât ne-am chinuit. Nu, așa atât. Că de 11 ani ne tot chinuim să ne căsătorim. Ne chinuiam. Că ne-am căsătorit. Ne-am, da. Ne chinuiam și cum ne chinuiam noi așa frumos. Nu ne-a ieșit. Nu ne-a ieșit. Au fost niște piedici ale vieții, ca să le numesc așa. După care în 2019 am simțit noi o karmă mega bună și nu mai avea cine să moară, să ne moară morții. Ne-am hotărât în 2018 că ne căsătorim în 2019. În 2018, da, ne-am hotărât că e cazul. Eram tot în Laponia. Era tot frig, tot noapte. Și am zis că e cazul să facem pasul ăsta, că ce piedici poate să mai fie după câte am trecut? Dacă alegeam să facem în 2020, mai era o piedică, virus, pandemia, așa. Coroniță. Da. Și visul nostru cel mare a fost de când ne-am cunoscut și ne-am dat noi seama că mamă, ce ne iubim, că am dorit să facem nunta undeva pe plajă, la mare, la soare. Între timp, în toți acești ani, ne-am dat seama cât de mult ne place Turcia și cât de mult iubim această țară, de asta și toate concediile de prin 2009 sunt în Turcia. În 2010, o dată pe an, cel puțin. 2010, da, da, o dată pe an, cel puțin. Acum, de 2 ani, de 2 ori pe an. Da. Mergem în Turcia. În fine, nu asta este important, ci faptul că ne-am dat seama că iubim Turcia și am zis că dacă tot ne dorim o nuntă la mare pe plajă, hai să o facem în Turcia. Bine, în prima fază era ideea să plecăm din Grecia, mai știi? Pentru că în Turcia nu găseam preot. Da, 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 da. În Grecia sunt, Grecia au aceeași religie ca și noi și ar fi fost mai ușor. Și pe urmă vroiam să luăm o barcă gonflabilă și să trecem din Grecia în Turcia. Însă era mult prea complicat și așa mai departe. Până la urmă ne-a ieșit direct unde am vrut. Da, ne-a ieșit direct, nu ne-a ieșit din prima, pentru că inițial găsisem un preot în Istanbul. Da, singurul preot român. Român. Bine, asta știm noi, singurul preot român din Turcia, că ar fi în Istanbul. Da, cred că sunt mai mulți, dar în fine, cine ne-a dat informația asta... Mafie mare, stau tirați. E bine. Păi nu mă mai văd. Și am apelat la acest preot român din Istanbul. Ne-a spus că inițial noi vrem să facem în Antalya. Doar că acest preot din Istanbul ne-a spus că ne așteaptă cu mare drag în Istanbul, dar el nu se deplasează în Antalya. Da, și nici în Istanbul nu vrea să facă în afara bisericii. Pe plajă, decât în biserică, că așa le-a impus preamăritul, preasfințitul Dănuț. Și da, nu era ce ne doream, că în biserică puteam să facem și în România, practic. Exact. Și iarăși, în prima fază, am vrut să facem și cununia civilă tot în Turcia, numai că era o foarte mare bătaie de cap cu actele. Găsisem la un moment dat o agenție, dar care ar fi vrut să se ocupe de treaba asta contra unei sume de bani, doar că, fiind prima oară, nu prea am avut încredere, n-am vrut să ne aruncăm așa cu capul înainte. Da, și ironia sorții, cu o lună înainte de nunta propriu-zisă, nu? Da. Am descoperit că puteam să facem și cununia civilă destul de ușor, da, chiar dacă este într-o țară străină și chiar dacă Turcia nu este în UE, dar deja planurile erau făcute în ideea că am făcut cununia civilă în România. În România, da. Și a fost o mare porcărie la starea civilă. Nu vă duceți la starea civilă în România. Da. Da, dar una peste alta am găsit preot. De la agenția la care apelasem în prima fază. Da, apelasem în prima fază.
După care am avut o... am avut puțină bătaie de cap cu hotelul. Iarăși, pentru hotel și organizarea nunții am apelat la mai multe agenții, practic. Toate agențiile ne-au dat la boca și au spus că nu, domne, că managerii de la toate hotelurile la care am vrut să Da, încercăm... era un număr limitat, practic, de hoteluri la care noi vroiam să facem nunta, adică nu la orice hotel, da. Și în principiu era Delfin Bigrand. Iar de la toate agențiile la care am apelat, ni s-a spus că, domne, că nu se poate pentru că deranjăm ceilalți clienți ai hotelului în condițiile în care noi explicasem că suntem o mână de oameni și că nu este o nuntă tradițională cu muzică, cu 700 de invitați și etc. etc. În ciuda acestui fapt că am explicat că suntem acolo câțiva, de la agenție au venit, de la toate agențiile la care am apelat, au venit numai răspunsuri negative. Și într-o bună zi, Marius a decis că cel mai bine sună la hotelul la care inițial vreau să facem nunta, să vorbească direct cu un manager de la hotel. Și am primit un răspuns a... pozitiv din prima și foarte repede. Că se poate fără nicio problemă, că ne vor ajuta cu amenajatul pontonului, masă. Că ei ne-au sugerat pontonul. Noi practic da, vroiam da. Pe plajă, pe nisip. N-ar fi fost cea mai bună idee, pontonul a fost mult mai extraordinar, ok. Da. Dar da. Na, ne mai căsătorindu-ne pe ponton, nu știam ce e cel mai bine. Da. Și totul a decurs absolut minunat, nici nu ne așteptam să fie atât de frumos. Lasă-mă să spun despre cununia civilă, te rog. Da. Și de ce a fost o porcărie? A fost o porcărie pentru că ne-am cununat la primăria sectorului 2. 2. 3. 3. 3. O primărie din București? Nu știu. Eram vreo, cred că 7 cupluri care urmau să se căsătorească în curtea primăriei, cu invitații aferenți și așa mai departe. Era, corespunzători. Era o aglomerație foarte mare, iar la starea civilă ne-au tratat ca pe porci în abator. Adică intri, o iei, n-o iei, îl iei, nu-l iei și hai la revedere, pa. Da, cred chiar că... ne-a dat la propriu afară pe ușă, la modul ne-a și zis, hai ieșiți odată că trebuie să vină următorul cuplu. Ca o doamnă care sunt, am tăcut, că în alte condiții lăsam erau domnia niște la familii o parte incluse, și... niște decedați, da. Dar mă rog, era mai ok dacă se putea face... pe net. Depuneam cererile că da, vreau da, să ne da, căsătorim, da. Ne trimiteau certificatul de căsătorie și da, era. Pentru că per total este emoția aia atât de mare și trăirile alea atât de mișto și intri acolo, ei nu dau doi bani pe tine. Nu știu cum era înainte, noi asta am prins. Sau cum e în alte părți, sau poate cum în alte e în alte părți. Da. Da. Și discursul persoanei care te căsătorește, practic, a fost câteva minute. Ce câteva? Da, dar trei tot propoziții așa acolo. Repede înainte, fără nicio... Adică toate trăirile pe care le aveai tu și cum îți imaginai și îți făceai filmul că va fi și fluturași și nebuneli în stomac. Să duc măciucii de suflet. Nici o treabă. Da. Dar ne-am căsătorit. Petrecerea de cununie civilă am făcut-o la Curtea de Argeș, la prietenii noștri Mari și John, pe care îi și pupăm și le spunem că ne este dor de ei. Da, au o pensiune extraordinară și nu doar pentru faptul că ei sunt prietenii noștri, pentru că am ales această pensiune în primă instanță dintr-o greșeală, adică am ajuns acolo am dintr-o descoperit-o am descoperit-o dintr-o greșeală, după care până să ajungem să fim prieteni, ne-am întors pentru... Nici nu știu cum să explic ca să mă înțelegeți. Ei fiind niște... oameni, ei sunt chiar oameni. Sunt iar niște ziua oameni de azi foarte mai mișto. Puțin găsești oameni. Da, și de asta și pensiunea lor este foarte mișto, datorită da, felului lor de a fi. Foarte curați, foarte primitori. Nu am cuvinte și nu cred că aș putea să descriu într-o singură zi cum te simți acolo. Da, și de ce am ales să facem petrecerea acolo, pe lângă faptul că este un loc, cum a spus Andreea, care nouă ne place foarte mult. Am zis bine? Am zis bine. Da, e locul nostru de suflet. Da,
La restaurant poți să te duci oricând, te duci de 70.000 de ori, mai puțin în 2020, în general. Te duci când vrei, cum vrei, mă rog. Acolo ne-am simțit în largul nostru, nu a mai fost absolut nimeni în pensiune, a fost altă atmosferă și da. Da, și faptul că sunt ei, nu știu, în sufletul nostru și că iubim și că s-a înfiripat ceva și nu că s-a înfiripat, faptul că ei sunt aparte, credeți-mă că oameni ca ei mai rar s-au spre deloc. Da, corect. Și a fost din prima locul la care ne-am gândit că ar fi perfect pentru a face cu petrecerea de cununie. Cred că era mai bine, dacă stau să mă gândesc acum, să ne fi făcut mutația pe Argeș și în Argeș poate găseam un stare civilist de ăsta care ar fi venit chiar să ne căsătorească acolo, Da, și cred că cu ieșea pe și unul în mai. spate și cu... Da, mă rog. Da. O ține minte pentru botez. Da. E, oricum, se știe. Da. Da. După care am plecat în Turcia. În Turcia... Dar Bagă. ce vrei să zici? Am plecat în Turcia, paru. Ah, după cununia civilă, la 2 zile am plecat în Turcia. Da. A fost o diferență de când am ajuns. Ne-am planificat nunta pentru a doua zi ca să. Nu a doua zi, a Nu. treia zi. A treia zi, A da. treia zi ca să avem timp să aranjăm la detaliu, așa Nici nu gen. știam cum va fi. Noi credeam că trebuie să ne aranjăm, să ne comandăm singuri florile pentru ponton și Da, iar ei ne-au diferite făcut de-astea. o super surpriză și ne-au pregătit și tortul, nici nu ne așteptam. Dar să punem la punct anumite detalii, cum ar fi că noi nu am luat din România mărturiile sau buchetele de flori, pentru că nu avea rost să ne cărăm cu flori pe avion și să ajungem acolo cu ele ofilite, mai ales că nunta era peste 3 zile. Și am fost în oraș să căutăm mărturii, buchete și a mai fost ceva, dacă nu mă înșel. A, niște bombonele, ceva dulce pe care am Da, de pus pus noi pe pe masă, așa. masă. Preotul care ne-a căsătorit a ajuns în dimineața nunții, practic. O persoană extraordinară și care m-a făcut să-mi schimb părerea bună despre breasla lor. Și chiar a ieșit un moment foarte reușit. Și pentru că ni l-am dorit noi atât de mult, dar și pentru că ne-a căsătorit o persoană deosebită, Cu zic un eu, suflet, da. cu un suflet Da, adică în extraordinar. afară de preot, este și un preot bun și mișto, este și un om Este și extraordinar. un om extraordinar, exact. Și chiar am rămas prieteni și păstrăm legătura de atunci. Nu credeam că o să fiu vreodată prieten cu un preot, cu un popă, da? Un popic. Un popic. Popicul nostru. Da. Și da, nunta a fost, ceremonia a fost pe ponton. Da? Și seara, masa de nuntă, practic am ales să o facem unul dintre restaurantele a la carte ale hotelului respectiv. Și pentru că noi suntem niște vegetarieni răiți, am ales restaurantul de carne și vin. Ce să faci? Da, am avut o surpriză mișto, adică nu ne așteptam și nu era în planul nostru că na, nu știam cum se manifestă. Ospătarii au adus o boxă mică și au pus muzică de la ei de pe telefon și am început să dansăm, să petrecem. Că na, altfel. Da, e ceva ce nu lasem în plan, pentru că nu ne-am dorit o nuntă tradițională cu 20.000 de invitați, pe care 19.000 nu-i cunoști. Doar trebuie să-i 10.000 sunt inviți, falși da, doar sau trebuie vin să-i doar să inviți așa de vadă ochii lumii. și mulți vin să vadă cum te-ai îmbrăcat, ce ai pus pe masă ca să aibă ce să bărfească a doua zi la cafea. Exact, iar ideea asta cu a face nunta în Turcia a fost, din punctul nostru de vedere, cel puțin mișto,
pentru că pe lângă ziua propriu-zisă cu nunta, am mai avut niște zile bune de petrecut împreună. Practic nu a fost o nuntă într-o zi, nici în 3 zile și 3 nopți ca în povești, am stat 7 zile per total. Nu că ne-am prelungit noi 10. Pe invitații au stat 7 zile. Noi 10. Noi am stat 10 zile, da. Da, să fie puțin acolo și din luna de miere, știi ce zic. Dar luna de miere propriu-zis a fost practic în toamna lui 2019, când chiar am mers în concediu o lună de zile. Da, păi aia a fost luna de miere. Da. Prima. Și prima oară când am mers într-un prima concediu lună de miere. O lună. Da. Da. Da, după niciodată n-am avut concediu o lună. Da, da, da. Da. Aia a fost prima oară. Păi, dragii noștri, atunci haideți să urmărim împreună filmulețul și... Sper să vă placă. Da. Nouă ne-a plăcut. Și încă ne place și acum ne mai uităm cu drag la el. Parcă mai face nunta o dată când ne uităm. Eu i-am zis să mă mai ceară o dată de două ori ca să putem să facem așa un reloaded. Pe pandemia asta, boss. Nu pe pandemie, la anul. Milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu ești și ție slavă înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și se logodește robului Dumnezeu, Marius Ioan, cu roaba lui Dumnezeu, Elena Andreea, numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Cronează într-un trup, dăruiește-le lor roade pântecelui, dobândire de prunci buni, ca ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în veci. De două, de trei. Tot așa, de trei, dar să rămână și soției. Și fericire la mulți ani să trăiți, la mulți ani să trăiți. Where it starts.
Ia-mi mireasă ziua bună de la mamă, de la mamă. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me this never fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me this never fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed. Like we're dreaming even when we're not. It's unique, got a whole lot of meaning. I don't know how. But you and me just know how it feels when we're falling in love. În încheiere.
În încheiere vrem să le mulțumim tuturor celor care ne-au fost alături într-un moment atât de special și unic. Și unic. Și ar mai fi fost persoane pe care ni-am fi dorit alături, din motive tehnice nu s-a putut. Poate la nunta de argint, nunta de aur, de platină. Dacă mă mai cer o dată. Mai facem o nuntă. Mai facem o nuntă. Vreau să mulțumesc așa profund fratelui meu că a ținut loc și de mamă și de tată în cea mai deosebită și specială zi din viața mea și m-a condus la altar. Și a avut mai multe emoții decât s-a văzut în secvențele de mai devreme. S-a lăsat chiar cu jeles. Da, cu jeles. Și eu chiar dacă par un bulangiu insensibil... Și care, nu în ultimul rând, m-a ajutat să-mi aranjeze chiloții Andrei pe post de batistă la sacou, pentru că nu mi-am găsit o batistă care să-mi placă. Practic. Da, inițial noi am vrut ca el să aibă batista în ton cu buchetul meu. N-am găsit batista, am găsit chiloți. Aveam chiloți culoarea respectivă și, ce să vezi, hopa batista pentru generică. Sper că v-a plăcut, vă mulțumim că ne-ați urmărit și că ne urmăriți și stați pe aproape pentru noi aventuri din Laponia. Aventuri înghețate!